Salutare și bine v-am găsit la ultimul episod de Valoria. În acest episod am înfrânt întunericul care îl controla pe Boto. Bună. Bună, Cristina, ce faci? Bine, uite, am venit din cameră. Super. Bună! O, tataie, ce faci? Bună! Mă plimbam pe aici, Mamă, bună! uite-l. Ma, Ce i-am e furat. cu Ne-am Pielea. adunat cu toții astăzi aici, cum s-ar zice. iepuraș? Ce e iepurașul ăsta? Ce oh, Ua? e, Iepure mel! E un nor! Wow, Ai, ce cute e! O, mi l-am pus în cap. Cum îl dau jos? e cute. Hai să- Nu-i la tine în Așa. cap. nu-i la tine, fuge! Uite aici, uite aici. Gata. Ai, ce drăguț e. M-am dezobișnuit cu Deci, e gheața un asta ce iepure alunecos. melc care și zboară. E nor, Da, tataie. e. E Ok. și de gheață. Deci fiți atenți ce am astăzi pentru voi. Știu că de când cu mutanții și așa e nebunie mare și am discutat cu regele și am făcut rost de niște arme mai puternice pentru fiecare. Ce părere aveți? Bun, avem așa Mamă. un d-ăsta și un d-ăsta pentru Cristina. Vai, mamă! Un d-ăsta și un d-ăsta pentru Forest. Un d-ăsta și un d-ăsta pentru tataie. Vai, mamă! Și un d-ăsta și un d-ăsta pentru mine. Sper Wow, să și ce cu armele astea, Antu? cum s-au tot înmulțit mutanții, am vorbit cu Oase și am zis că trebuie să devenim și noi mai puternici și să avem niște săbii mai de Doamne ajută să putem și noi să ne apărăm. Că daggerul la mititel dădea puțin. Și am reușit să fac rost de aceste arme. Și pe lângă Wow, armele alea am super. fost într-o mică explorare, că nu puteam să le iau așa, să fac rost de nicăieri. În explorare am găsit și niște ouă de dragon, cred. Nu știu, le-am pus Ce? aici. Le-am pus aici la ecloza. Nu știu dacă chiar eclozează sau nu. Habar n-am. Păi și Eu văd ce, că în apă? îngheață. Da, așa am înțeles, că trebuie în Așa se apă. pun ele, Da. în apă? Habar Putem n-am. face omletă? Din ele? Nu ne facem omletă. Cred că dacă află regatul Păi sunt animalelor, multe. ne ridică război cu noi sau ceva de genul. Practic, nu sunt vii încă. Deci, Da, nu. așa e. Nu știu ce cu ei, sper Interesant. să știu ce să fac. Habar n-am. Le-am pus acolo în caz de orice. Bă, Bă, ce m-am Ah, speriat! Ia, bă. hei, tu de ce ești mai puternic și stai pe loc? Ah. Ah. Bă, ce Stai acolo? pe loc, stai pe loc. Ma, Tu de ce stai pe loc? Nu-i corect. nu știu. Hei, tu ești mai Ia mai grea. încerc Eu o nu dată la fac mine! Bă, de ce nu zburați? Cred că ți-e stricată trompeta, nu tot timpul merge. Hei, trompeta. Bă, ursul. Bă! Stai, hai să dăm de dată, Hai. 2, 3 și... 3 și... Ma, Mam! Vreți și voi? nu. Sau hai să Nu, încercăm. nu. Hai să... Sau, Nu. hai! Ia uite, ce e ăla? E că a venit un dragon la ușa noastră, what? Dragon. Ui, da. Bună seara, e cineva acasă? Nu mai urla, Ah, Doamne! scuze. Le permiteți să intre? Sunt... Nu, de ce m-ai dat afară, femeie? Ia, hai, intrați, guys, intrați, că Ca să vă te dau arăt voie, pe sunt cu bune. mine. Tu cu cine vorbești, mă, tu cu femeia? Cu Ce-am Cristina. vorbit noi? Ce-am vorbit noi? Cu Cristina. Ce-am vorbit noi? Deci, dragi prieteni de la gheață, să vă explic ce s-a întâmplat astăzi aici. Ne-am adus aminte că ne-ați donat câțiva axolots, că ne-ați donat siluri, că ne-ați donat animale și am decis să vă dăm cadou un dragon de gheață, pentru că e de gheață. Wow. Mă, dar fii atent, Yo! am găsit am fost într-o explorare mică ca să fac rost de niște arme micuțe, în fine. Aoleu. Și am găsit niște ouă și, Micuță armă. și nu știu cum să le fac să eclozeze, poate știți voi.
Da, Ia, uite, știu uite, eu. Uite, Haideți. uite, uite. Deci, Nu le-am băgat aici, sub apă. unde? Sunt aici, în groapă. Păi da, trebuie să așteptați sub apă. Unde sub apă? Aici. Sunt, dar au înghețat, nu știu. Poate e din cauza Păi da, la așa, vreme. așa trebuie. Și trebuie să așteptați 6 minute. Ok. În fine. Tafnai, vine să parchezi dragonul. Parchez dragonul. Wow. Dați mașină. Parchează-le dragonul aici. Uite, unde s-a așezat, acolo parchează-l. Acolo stă foarte bine. Dar ce că l-am chemat deja. Ah, păcat. Și le lăsăm dragonul aici. Cum sunteți azi? Cum vă simțiți? Mă, bine. Bine. La un Tataie, haz, la tu ce alea, mai faci? Unde e trompeta? Da, La bine, mine. trăiesc și eu momentan. Drăguț, tata, e drăguț. Eu nu Bă, știu și cum să vă mi-o zic, bă, dar eu nu mai suport pe ăștia de la mutanți, bă. Da. Azi Păi de ce? m-am întâlnit cu De ce? șeptarul de la mutanți și ghiși ce-a făcut. Ce-a făcut? Ce-a făcut? Mi-a omorât un animal în față, din regat. Nu După- pot să cred. Nu După m-am dus cred. la regatul lui și am făcut o schebă, i-am împotmolit acolo toată intrarea, am pus blocuri ca să nu mai poată să intre în regat. Și după el a venit și mi-a distrus statuia din spate. Ursul! Nu pot să Scuze, cred. scuze. Mă atacă rusul. Ursul, Bă! doamne! Bă. Rusul. Tata e ia-o în gură! Bă, Bă, cum bă. vorbești mă așa cu tata e? Ia, uite la el. Bă, Hai că mă o să Pe el, atacă! ursul pe el. Nu puneți ursul cu pe mine, trompetele. gata. Nu, Hai că-ți dau eu eu. o iau. Vino Eu o iau, aici. nu tata e. Da, echipa de animale, cred că e timpul să ne retragem, nu știu cum să vă zic. Da, aia zic. Te prind eu. Ziua bună. Nu, gata, îmi pare rău, tata, eu nu mai lua în gură. O iau eu. Așa. N-a Era poftim. și cazul. Bă, gata că mor. Vino să-ți dau de astea. Vino cu. Gata. Bă, te atacă ursul, doamne, ce-am cu... Nu pot să-l... Mai pui Îmi ursul. scapă. Cred că e a mea. Aia lui E a Cristina, mea. da. Ce? Ce drăguț! Uite asta ce cute-i! De ce vor așa și nu... Mamă. Bă, dar de ce nu vine încoace? Cum putem să-i îmblânzim? Spargeți asta ca să iasă dragonii. Spargeți asta Fluierul. ca să iasă dragonii. Fluierul nu-i la mine, la cine e? Nu-i la mine. Sparge, Nici să la iasă mine. dragonul. Nici la mine. Super, nu mai avem fluiet. Fluiet, Care what? nu Ce-am s-a zis? Anto, la tine era parcă. Nu mai e la mine. Antu, e la tine. Nu, l-am aruncat lui Cristina aici pe oamenii de zăpadă. Nu-i la mine. Oh my god. Bă, dar nici nu pot să le iau în brațe. Ia stai să mai caut unul. Ia că am mai găsit. Uite, luați și voi, mai am două în plus. Ia vin? Ia, Nu pot s-au să dat iau. jos! Nu pot să iau. Bă, nu A, cred. L-am luat. Ăsta micu. L-am luat! Ce-am făcut? Ăla să umor. L-am pus pe umăr, ce drăguț! Oh my god! What? Mai vreau unul. Ce cute. Am doi! Vă rog frumos, ăsta e moment epic. Bă, ce drăguț sunt. Dați cu flautul, uite, cine n-are flaut? Eu. Nu știu dacă am că nu pot să-mi deschid inventarul. Dă-i shift pe jos. Click dreapta pe jos, așa, gata. Aveam. Stai că n-am eu. Ok. Ia-l. Ia. Ia, dă-i Păi click și dreapta cum pe el, fac? dă click dreapta pe el. Nu merge? Nu Cred că vrea. sunt ai mei. Mă, sunt sub apă, ia spargeți gheața. Uite. Uite, dă pe ăsta cu fluierul. Nu vrea. Uite, pe ăla nu-l vrea. Uite că dau, dar nu vrea. Nu, dă cu fluierul și acum așteaptă să aterizeze și apoi dă-i click dreapta pe el. Nu What? știu cum sunt dragonii ăștia cui. Uite aici, alții. Cred că să ai mei toți. Dar nu înțeleg de Mama, ce. tu dacă ți-ai luat Mama, am armată trei de dragoni. Mama, Antonella și-a luat armată de dragoni, unii ăsta și pe noi să avem. Crazy. Am dormit și eu 10 minute și deja au crescut. Uite cât îți de mari. Ce? Ce? Cine? Boto. What? Boto-i de vină. Boto. Boto, așa e? Tata e. Unde ești, Boto? Parcă zicea Viper ceva să venim în sat. Da. Da. Să mergem Am pus și eu acum. niște Eu ouă de dragon, zic dar să încă nu s-au mergem. făcut.
Mergem, că nu mai putem să așteptăm. Chiar nu mai putem să aștepta. Hai să mergem să vedem despre ce e vorba. Oh, Haide, da, haide! ne ajută, asta ne ajută. Da, da. Să vă refac armurile dacă aveți mending pe ele. Da. Că le-am găsit și eu undeva, nu mai știu unde, și le-am găsit acum în inventar, am zis hai că le folosim. Da, super. Voi aveți nevoie? Mamă, dar cât e ăsta? Eu nu mai am nevoie. Ok. Poftim. Hai să mergem, hai să... Regatul cerului! Ia Ce? că și Ce s-a dragonii fac întâmplat cu urât. regatul cerului? What? Ce? Sunt mutanții la La noi? Ar trebui să mergem toți acolo. Să mergem! repede. Calul ăsta ajung în 3 zile lucrătoare. Ați pierdut! Nu există. Am pierdut un sat, am pierdut un regal, nu mai pierdem și altul. Nu, ca micuțule. Ești a meu. Ce faci, moșul meu? Veniți aici! Ce faci, Cristina, ce faci? Nu mai știi? Mi-ai pierdit sus regatul Milai corupt. Mi-ai distrus tot ce aveam. Cristina! O să plătești grav. Ce? Anto, au găsit o cameră secretă! Ce faci, Antonella? Mă mai știi? Grasule. Nu te învățăminte! Arși, stai că deja vă întrece. Vreau rață la guptă. Ce cameră secretă au găsit? Omoară-l. Boinare! Am găsit Tu te mă bani, dicea. bă! Ce ai Unde găsit, ești? mă? Bani mulți, Cristina, ce-au găsit? Unde au găsit? Nu știu, era aici deschis. Veniți încoace, să vă arăt și voi ce am găsit, ce vă... Nu, n-ați găsit nimic, n-ați găsit nimic. Top. Nu! Ok, care vine după mine o să moară. Alegeți. Bine, Antonella. Nu pot să cred. Ce tare. Ah, da! David. Lăsați-mi dragonii în pace! Ce schestia? Ce vrei, mă? Vreau și eu rață de cârnați. Și eu vreau. Salut! Tonela, salut! Salut. Vezi că te cam topești, nu vezi? Nu știu care dintre noi. Boinare! Și tu vil... Mamăle. Antonella! Hai, du-te, hai. Raț! Acum ai decis și tu să vii, hă? N-au ce zici. Da, am decis să vii să te omor, am decis să vii să te omor. Hai, fă, dacă poți. Muscă, așa faci muscă. De astea faci muscă. De astea faci muscă. Acum, Pepe, unde ești să te salvezi de acești oameni răi? Omoră tu pe freșilă, pe regele meu. Am omorât musca, Oana! Omoră, țoie miu. Vino aici! Șeptarul, vino până aici să te bat cu nu iau! Vino aici! Bună ziua, ce mai faci? Nu mai dați dragonii meu. Dar chiar așa, mă, nu, că mă cam bat. Da, eu vă iubesc. Oana, vreau să vorbesc cu tine, te rog. Poți să vii cu mine, vină după mine. Vreau să vorbesc cu tine, să zic. Nu te duci, tu nu te duci niciunde. Nu. Nu te duci niciunde. Nu, aici stai. A, da? Aici și stai, tu, și aici tu stai tot acolo stai. Da, mai prins. Stai acolo, mamă. Ce se Da, întâmplă? cam suflet. Nu, dar nu mai dați cu fulgere dragoni. V-am găsit, dragi prieteni. Doctorul nociv, salut, Eu sunt dragonul ăsta de foc, dacă îl vedeți ăsta gigantic. Te văd. Salutare. Cred că se Ce-ai făcut confiscă. nociv atâta timp? Unde? Se confiscă dragonul. What? Sfârșitul lui nociv? Dar sunt alături de Ce mi-am voi. dorit. Ce? Nici nu te Te recunosc. luptă dragon. Da, am și armura dragonului de Mamă, foc. ce armură are! Taca botosatul.
Da, Și regatul gheții. Poate distruge întunericul din bottom, nu pe bottom. Ce? De ce e un cal invers? What? Cred că ai vedea nociv. Na, poftim. Bun, ce pregătiți? O să pun ceva jos, fiecare trebuie să luați câte un pistol și 500 de gloanțe, da? Hai, 3, 2, 1 și... Pistol! Pistol. Nimic, nu pot să pun de voi. Ok. Luați de aici, luați de aici. Pleacă, mă, de aici, că ești urât. Cineva vrea să... Nociv, ai grijă, sunt din regatul mutanților aici. Salut, salut. Nociv, Voinaru, uite-l. Voinaru. L-am văzut, Voinaru, pe el, pe el. Dați pe Nociv, a luat și un pistol, bă! Haideți, Pe el. Pe Voinaru, pe el. Ia ce-am dat cu pistoalele, bă, Nocivane! Mamă, ce-o murit. Atacați. Are toată lumea pistol în mână? Cred că vine. Creeper, aveți grijă, Creeper. Vreau pistol, Nu reușesc să iau pistol. Moșu, în spate, moșu. Salut, dați-mi ei! E grav, aveți grijă. Moșu, hai moșu. Nu, e îngrozitor ce se întâmplă aici. unde-i chest-ul cu iteme? Îți place acolo. Aș, gata, nu mai da că ustură. Nocivane! Nu mai dați că ustură, gata. Ustură, gata. Voinaru! Mă, că... Măi, Iar n-ai plec. Arș, gata, Antonella, gata. Gata. Tu dai într-o fată! Anto! Da? Bă, ce se întâmplă? Uite la aici, E sfârșitul valoriei. nu reușesc. Ia-ți gloanțe din Iordan dacă n-ai. N-am gloanțe, n-am luat gloanțe. Salut, băta. Vai pe mine, omor calul. Hai pe mine, hai pe Voinaru, da. Nu mi-am luat glonțe, eu glonțe și eu, doamne, iartă-mă. Nu mi-am luat gloanțe. Nu mai sunt gloanțe, nu mai sunt. Uite așa, uite. M-am omorât! A murit în sfârșit. Bravo, tataie! Mama, da, rău de O tot. muri, Boto? Da, tata, Da, e nu bravo. Bă, că e golfi, că e un om. Are cineva apă? Ați distrus mutanții? Bă, că e... Da, și pe Voinaru. Și pe Voinaru. E frică. În regatul cerului. Bă, băi, că e golfi, că e golfi. Cineva are apă. Ceva aici, ceva. Bă, băi, că e... Aici, la mine. Pe standuri, are cineva apă. Mamă, nu mai văd nimica. Plec. Omorât mutanții. Ok, deja m-am plictisit aici. Cred că trebuie să plec. Unde? Mai că te-ai plictisit. Bă, sunt prea mulți, nu mai văd nimic. E Andrei Șeptarul e aici. Andrei Șeptarul e aici. Prindeți-o pe asta. Ok. Cred că am băguit ceva. Nu mai înțeleg nimica, bă. Nici eu, Cristina. Nu mai văd nimic. Nu mai văd nimic, ajutor, mă trage cineva în lavă. Enderman-ul. Te ascunzi? Cum mă ridic? Nu mai am putere în brațe să mă ridic altceva. Gata. Da, gen, cred că nu sunt prea. Satul, bă, voi vedeți ce s-a întâmplat? Nu e al nostru. Da, ce se întâmplă, bro? E al meu, asta e problema. Are cineva apă? Are cineva o găleată cu apă? Bă, așa Ce e mă, aia? să mă alerge o rață, mă, vă imaginați? Dar ce e aia? Satul e distrus. No, nu e încă distrus cu totul. Oh my god. Uite o roche plutitoare. Cine Da, plutește? gen, mai e acel mic lucru care îl distruge definitiv și îl aruncă în aer. Cine e aici? O rochie! Fantomiță, bă, fantomiță, din partea cui? Venită, Fantomen?
Fata mea ne ajută! Unde-i bot? Unde-i nociv? S-a dus până Nu la știu regatul și- cerului. Unde ai plecat toată lumea? Mai vreți niște mutanți? Nu, e bine, Nu, nu, chiar nu, nu, foarte bine. Cristina, tu ce zici? Nu mai vreau, mulțumesc. Hai, tu aici să te... Stai liniștit, Hai să strângem votul. Cine vrea mutant? Cine e pentru și cine nu? Nu. Dacă e colorat, da. Nu te Unde ești? deranja. Arată-te. Hai, gata, nu mai dați mine că mă cam... doare. Dacă ești de partea mutanților. Mamă, mutanți. Fuzi. Rații sus pe clădire. Mutanților. Rații sus pe clădire. Mutanților, m-auziți? Irați sus pe clădire. Sus acolo. Trebuie să mergem toți la regatul mutanților, haideți. Nu știm unde e. Ce e la mutant? Cine știe, urmați-mă. Cine nu știe, urmați-mă. Urmați-mă pe Unde ești, Bagheera? Unde le explodează? Ia că-s curios. Mergem cu dragonul. Arăt unde e regatul mutanților. Vin și eu. Ok, hai să zburăm cine poate. Cine poate să zboare. Salut, guys! N-am barcă, n-am. Bună! Și mie. Hai pe aici. Ia-mă și pe mine încălcă pe... Nu pot, v-aș lua, dar nu pot. Hai. Hai, Antonella! Hai că eu vă aștept, că eu merg repede. Bă, care trage-mă după mine? Sunteți nesimțiți? Bă, nu mai dați în dragon! Nu mai dați în dragon, bro! Salut! Salut! Oh my god! Nocivane, am ceva nou pentru tine. Pentru mine, ia vezi cum îți omor eu toți mutanții. Ia vezi, cu dragonul meu. Hai, bă, Nocivane. Nu muri, te rog! What? Nu mai văd nimic. What? Aș. Oleg. Cristina, vino să-ți fac eu paturea mea. Muriți toți. Nu mai aveți nevoie de pat, că am rezolvat eu, e totul ok. Bă, cât sunt? Nu văd nimic, nu văd nimic. Nici eu nu văd nimic. Mă descurc cum pot. Nociv, unde-și Nociv? Bă, cât sunt? Mi-a murit Bă, ce dragonul. se întâmplă? Nu mai Bă, înțeleg. ce zici, Nociv? Mai merge puțin? Bă,
Bă, nu mai înțeleg Fiți atenți, nimica. dacă murim ajungem tot aici, dacă murim ajungem tot aici, suntem safe. Na, deloc! Trec cu dragoni. Leo, ce va Leo? Arși, așa. Bă, sunt bucuit! Ce se întâmplă? Dați cât puteți, dați! Trageți! Săracii dragoni, nociv, ce s-a întâmplat cu dragonul tău? Ce să se întâmple, bă? Mai taci din gură, că ești foarte enervant. Care l-a făcut, mă, Nu popotul dai în enervat? animale, de ce ai dat în dragoni? Cred că... Chiar crezi că o să se țină de cuvânt? Da, Viper, nu știu dacă Ia, era Forest, momentul ia. să stai să Ce plângi după nesimțite dragoni. botul ăsta, nu-mi place de el. A, cum afli și tu? Na, făcut. Se poate. Am murit. Mi-a trupul ăsta. Am înțeles. Nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, botul ăsta lui verișorul tu? Dragonul meu. S-a omorât dragonul! Ia de aici. Ah, ok, eu sunt conjurat de foc. Oh, tam night. Jurat de foc, interesant. Bă, că-ți place Oh, focul. ce amuzant e șeptare! Bă, că-ți place focul. Na, și tu, Piuhaș, TN sau cum tu Vă cheamă. place foc. Așa. Lui Viper îi place pistolul meu. Îți dau și eu place pistolul meu, pistolul Viper, na. Nociv, de unde au ăștia pistoale? Nu știu. De la tine, Le-am că le-ai cumpărat. lăsat în chest. Oh, băricu, uite, nu. Mersi de pickaxe. te Ah, Da, ține ăștia, Hoinaru, da, păi ține vine să te ăștia. scuip. Unde e Hoinaru? Să-l scuip un pic. Unde sunteți? Aici. Șeptare. Șeptarul. Spătarul. Tonela. Ia, acum mă vezi, a? Că mi-am dat și eu capa aia de Ce invizibilitate. e asta? Ce e? Ah, ia bă-te-vă și cu ăștia. Nu, iar! Ce-mi place. Mamă, ce-mi Ăștia sunt place. și ultimii, nu mai există alții. Nu intrați în castel, n-aveți voie, ieșiți. Nu se bă, Hoinare, ia pleacă tu de aici. Mă, parcă nu mai apare. Ar fi mai bine să fie toată lumea la petrecere! Bă, ce Nu se... ne place Ce-mi la place oameni. petrecerea asta. Bă, cine e ăsta bunicul? Bă, botul, noi dăm în ei, bă. O să lipsesc de la petrecere. Dar cred că mergem acasă. Bune, hai acasă. Mamă, că mor! Să-ți facem eu și să plec. Leo, du-te la petrecere. Nu ieși de la petrecere. Se Du-te la întâmplă. petrecere. Du-te la petrecere, mă. Vai păi tu la petrecere. Bă, lucru să... Du-te și tu, Darius. Bă, da, îi afectăm măcar? Lex, mergeți la petrecere. Antonella, vine spre noi. Da, am văzut. Antonella! Vă place. Da, scuza-mă. Mamă, ce se întâmplă aici la care? Ajutor! Du-te la petrecere. Ia cât dau cu dăsta. Noi făcutem un pact, că nu dai în animale. De ce încalci pactul? Că n-am încălcat Sarmura din nou. Oh, Luchiule! Du-te la petrecere, da. Vă place, Tonela, îți place la petrecere din câte văd. Oana, sta, bă! Bă, Tonela e chiar aici cu toți! Bravo, Tonela, bravo! Oana, sta, bă! Tina, ce zici să-l trădezi pe ase? Niciodată! Chiar așa. Ești bun! E aici în cameră, sunt invizibili. Stăbi zburătoare! N-ați aici, Oana! Stăbi zburătoare! Din păcate, ați pierdut! Niciodată! Ascultă asta. Ce sunt ăștia că nu pot să dau în ei? Lirat. Nu-mi place. N-am ce să spun, n-am ce să spun! Stăbi!
În spate, trebuie să le dați în spate. În spate. Am Au auzit stabi în pe spate. O să acolo. pun în spate. Liniște! Da, în spate. Tăceți cu toții! Au stabi în spate. Dați Iași. Coaie, E foc peste tot. au stabi în spate. Onorabile Mutanții din interior au Gata? în spate, S-a dacă dus dați sub mea botul? mor. E foc peste tot. Ca să le dați damage, dați în sabia din spate. Da, vai, Petrecere, iară Cine a petrecere. murit Spatele aici? tău. Iară petrecere, În Cristina. spate, în spate, dați-le în spate. Mă, Dar taci, Iară un pic. petrecere. Ce ai? Mă, ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? Nu e ok, nu e ok. Nu-i deloc ok, gen. What the fuck? Bă, What the fuck? Ce s-a întâmplat? Bă, Nu fără știu. Mamă, da. Ce? Vai. Ce? Nociv? Parcă mă cam doare capul. Ok, ăștia cumva nu mor, ăștia nu-s mutanți, nu știu ce În sunt. spate, dați-le la sabie, la sabie. Au sabie, băgați în spate, dacă îi loviți acolo și-au damage. Bun, bun, E un bun, cadou din partea mea, Nu Nociv! poate să-i loviți în spate. Unde sunt toți demonii? Unde Da, sunt da, da. toți mutanții? Că nu mai Uite sunt. aici. Civ, uite-mă aici, Bă, frate! deci e o fustă zburătoare care dă cu mine. E Fantomel. Putem fi prieteni, suntem prieteni. Dați-l în spate. În spate și-au damage. Nocivane, ce ai făcut? Spate și-au damage, da. Spargeți aici pe Ok, lângă. am înțeles, gata. Bolane. Adi, ajută-mă să sparg aici în zonă. Să nu uitați că trebuie să le dați în spate. Stai, nu pleca, nu pleca, Bă, ce Nocivane! se întâmplă? Am plecat de aici, am pare, nu? Spargeți aici, să avem mai mult spațiu. Vrei să ne batem, te rog? Sparge pe aici. Oh, scuze. Prea puternici. Da, da, da. Nu le Da, dau da, pe le dai în puternic, spate, da, dar da, nu da. le dau. Ciocanul în pământ, atunci trebuie să dați în spate. E prea greu. Mamă. Se prinde asta, da, da, Ești da, ceva? da, Nu-i văd. da, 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 Așa. Nu e ok. da, se prinde. Ajutor! Ia că am prins. Ești acolo, vai, părei. Se prinde. Am omorât pe cineva. Nu e ok, nu e ok. Deloc. Eu rămân iar fără armură. Forestul cum mai ești? Competitiv? Eu foarte bine. Nu, fii cu minte, eu-s drăguț, eu n-am dat între un... Du-te că n-am dat în mutant. Nu se poate. Ceală. Ce dai, mă? Lasă arma aia că mă cam ustură. Nu bate nimeni. Dați-vă! Nu vă mai bateți, nu vă mai bateți! Nu mă mai bateți, nu vă mai Ok, bateți! ok, fiți atenți. Aparent chiar ai Suntem. puterea să-i aduci pe toți. Cine zbo... Normal! Văd o roche zburătoare. E Fantomel, nu-l cunoști tu Ok. pe Fantomel. Eu cu Boto, cu întunericul, vrem Nu, să și- vă spunem ceva foarte important. Văd un cap de nocivan. Adică te-ai aliat cu O să ne botul? luptăm. Nu. Nu vă mai bateți, că altfel începe din nou! Ascultați-mă puțin. Eu o să dau 1 versus 1 cu Boto și facem în felul următor. Dacă eu îl bat, Valoria este salvată. Dacă nu, renunțăm cu toții la Valoria și o să-i o dăm lui Boto. Ah, ok, pe 1v1. Boto, avem gen încredere în tine, Boto! Țin cu Boto, hai Boto! Aoleu, Valoria doamne. noastră! Ce ai capslat, să duci nocivul. Nu e cinstit, nu se pune. Ok, marea mai bătălie a sosit, Boto. Vă rog să vă îndepărtați Mai spate, un pic mai încât spate. să nu zică nimeni că intervine cineva. La fel și tu, Andrei. Poți să dau eu startul? Boto, good luck, Boto, good luck. Stai, că vreau să fac niște... Nu e nevoie nici de start! Bau. Dă-i la Este o care mi fi distrus, Trei. Boto! 2 Mai spate 1 puțin. Mai Start! spate. Fantomel, dă-te mai în spate. Wow, ce bătălie Serios? faină. Te-a lăsat să nu pleci de Boto! linie. Nocivane, Ia, tu ia, Ceva de gloanțele de aur. Da! De unde o ai? Ia zi! Am 100. Dacă reușești să te 100? distrug, să te omor cu asta, întunericul nu mai există. Da, hai să vedem! Dacă pierzi, ai pierdut și, și valoarea, ai înțeles, da? Dai Boto, dai Boto, dai. A, cum e? Cum e, Nocivane, ia zi! Dar nu, Dai, nu poate să Boto. facă asta. A, cum e, Nocivane, hai! Hai, dă cu Sigur nu cruz! te Dai, ajutor Boto. pe Poți? zi. Hai, Nu, n-am Nocivane! nevoie, n-am nevoie. A, nu mai ai gloanțe, Nociv, am înțeles, e complet normal. Hai nociv. Cum Are, e, are Nociv? destul de multă viață, nu se implică nimeni, este între mine și el. Ok. O, da, ce-am primit aici? O, da, cine... Zi mersi, Boto, zi mersi. Mi-e frică. De ce Viper, omor Pepe? Boto. De ce? câștigăm sau nu?
Am încredere în Nociv, câștigăm. Unde? Hai nociv. Hai nociv. Hai, botă, Nociv, rupe! nocivan, Hai nociv. Nociv! Hai, Hai Nociv! Hai, nociv! Hai, nociv! Hai Nociv! Ok, deci jos murdar șobolani. Hai Nociv! Normal! Nociv. Hai Hai nociv. Nociv, sigur nu vrei să te ajutăm? Nu, n-am nevoie, Nu e nevoie Hai, să-l nociv. ajutăm. Hai nociv. Știm că N-ai Boto, nimic. sper. Dar tu ești invizibil, cum e asta cinstit? Dacă ești cu adevărat puternic, arată-te. Păi nu sunt Aici, invizibil, aici, nociv, aici. sunt în spatele Aici, tău. Stați un pic, că nu văd nimic de la... Chiar așa. Ok, unde? În spatele tău. Te văd. Aici. În spate, în spate. Iară În s-a spate, în spate, în Spatele tău, Nociv, spate! S-a făcut invizibil. Bă, eu sunt spatele tău. Spate, Hai. nociv, nociv, Uite-l. spate! În spatele tău. S-a făcut invizibil. Nociv, e cum e, ia zi! Hai nociv. Toți strigăm, hai nociv. Ia zi, nociv, Hai, cum e, a? Hai, Cum e, nociv? Nociv. Crezi că o să pierzi? Cum e? Ia zi! Hai nociv. Hai Hai Nociv! nociv. Hai Hai nociv. Nociv! Hai Hai, Boto. Fugi, hamstere, a? Botă, rupe-i Hai fâșul! nociv. Hai Bă, dar mai taci, bă, din gură. Nu te sportă nimeni. Hai azi. Hai nociv. Ce fraier! Bă, stai, nocivane, mine de ce... Ia în gură, șeptare, ia în gură. Ia Așa, dă-i în gură, dă-i în Nociv, gură, da, șeptarul. ținta de unde o ai, ia zi! Bă, lăsați-le loc ca să poată să nimerească. Da, să nimerească, nici cu loc nu nimerește! Cu gloanțele alea de aur? Bagherul nu te mai băga în el. Ochii mei nu mai sunt veri! Da, nu se poate. Da, Mamă, așa da, te Nociv! văd. Nu mai da cu aia, că doare! Nu mai da cu aia! Au, și pe mine mă doare. Rezistă, boto, rezistă, boto, Nociv, rezistă. să știi că nu Are ochii funcționează. să susi pe boto. Hai nociv. Hai, Ce Boto! boto? Hai nociv. Bravo! Bravo, una pe lângă, două pe lângă! Hai, trei pe lângă! Patru pe lângă! Cinci! Bravo! Ai nimerit, Nociv! Bravo! Ești câștigătorul! Hai, Nociv, unde ești? Hai, Nociv, hai! Au! Hai, Cine Boto, dă în poți să mine? faci. Dar de ce încă sunt invizibili oameni pe aici? Pentru că atâta pot, n-au curaj să se arate și ei. Atâta. Da, atâta puteți dacă nu vă arătați. Oh, ce șmecher ești tu că dai oameni pe sus, vai. Nociv, stau pe loc și încerci să mă nimerești. Facem? Vedem și noi mai de aproape. Facem? Nociv, cred că ai avea nevoie de astea. Uite, ia încearcă cu astea, Nociv, încearcă cu alea, vezi, poți? Ai ceva țintă? Ia că le iau eu, da. Ce contează dacă... E bine, cum s-a întâmplat asta? Boto, ai câștigat, bă, Boto, viu! Boto, viu! Nu e ok, a pierdut Nociv, am avut toată încrederea în el. Ăla-i mă, Am avut ia. toată încrederea în Nociv. A murit Nociv. Ca să ce, ca să piardă? Nu pot să cred. Asta înseamnă că... Hai să ne facem bagajele. I-am plecat. Hai să mă... Nu știu, plecăm. Și voi că sunteți sureori plecați împreună, da? Dai seama. Bă, Antonella, dar de ce ești Antu, unde invizibilă? Stați așa. Ah, scuze, Wow. mi-a scăpat. Da, ți-a scăpat. Păi am folosit și eu capa asta de invizibilitate. Antonella, Dacă vii și tu iau cu noi? noi, de ce să nu avem? Poți veni și eu cu voi? Da, Unde? fraților, dar plecăm și În ei vacanță. credeți că nu vin după noi? Ba, mergem vin în după altă noi. lume. Să ne ducem să vedem ce se întâmplă. Bot, nu mai, Salut, nu mai, Boto. nu mai. L-am distrus, am distrus întunericul. Trebuie să-l putem. Trebuia să spun o frază și n-am Boto, cum ai spus-o. pierdut? Care faza? Cu un singur glonț l-am distrus. Boto e... Și nici cei din regatul mutanților nu mai sunt controlați de întuneric. Valoarea e Adevărat. sagetă. Ce, mă, nu înțeleg ce se petrece aici, Nociv, de ce toată lumea vine așa urât la mine? Hai la pepene, îmi dai și mie un pepene. Antonella. Tu mi-ai distrus Boto, regatul. mai ești. Dar nu e Prieteni, ce întunericul din el. faceți? Unde e? Bă, nocivane, mă, ce Păi n-ar mai omori animale. Suntem înapoi aici, Nu. ascultați-mă Nociv, nu-mi puțin, place vă rog. hamsterul ăsta, Ah, ok. Nociv, ia-l de pe mine! Niște. Ok, ascultați-mă Înseamnă că nu puțin. s-a terminat valoria? Întunericul este distrus și vreau să vă propun ceva. Pepe. Gata, tăceți. Vreau să vă propun ceva, ascultați-mă. Pentru că nu mai există niciun rău acum. Vreau să plecăm din zona asta unde probabil nu o să mai putem niciodată să reconstruim nimic. Să facem un nou regat pe care să-l numim Valoria și să votăm pentru prima dată regele. Da. Sfârșit s-a terminat. Mamă. Pot Votați să bagherul cred. să